Am pornit nebunia. Ia nu. Merge cât de cât. Nu, nu e HD. Da, oricum, merge cât de bine. Uite, vezi? Cu motor adevărat. Nu vadă maică mea. Să fumezi. Să vadă dușmanii. Vadă dușmanii că o duc bine. Ia să-ți fac așa un prim plan, să vezi ca lumea cu costum, cu alea. Mamă, ce oameni periculoși. Păi să-l prind pe tot, mă, nu dau într-o parte, că după aia la calculator îți rotești gâtul. Domnul Andrei. Așa. Da, mă, să mă fac și eu. Acum chiar o duc bine. Acum chiar o duc bine, uite, vezi? O duc foarte bine. O duc bine. O duc cel mai bine, mă, dintre toți. Gata, hai fac și o ponte cu toți, mă. Eu nu-ți vin un pa. Zi, băi, Gabi. Pardon? Ce, băi, Gabi? Pe cine? A, tu, Mikey? Vreau să trag și eu. Bă, îmi dați și mie, vă rog eu frumos. Stai, te filmezi, fii atent. Vine aia cu 3 baloane. A, așa mă că. Fii atent, ești... Am luat toate baloanele din sală. Am pus camera pe tine. Dăm și mie unul. Nu prost. Merge? Ia, stai, fii atent. Se pregătește. Mergem, mă? Stai că trebuie să-i aud pe ăștia. Dar zi ceva înainte, așa. Rupel de aici. Zi-mă ceva de probă să poți să desfaci. Zi să vadă care e vocea ta normală. Vreau să fac filmuleț. Se pare că n-a arătat pe Răzvan. Cine e? Ia. Nu poți să arăt. Nu contează cât... Ia mai mult, mă. Cântă Maraciuca. Dacă m-am prăjit. Când după aia, dacă m-am prăjit. Îmi place Maraciuca. Stai puțin. Poți să încep și eu? Băi, Gabi, vorbește mai mult, mă, dacă vrei. Trage mă. Ia. Păi, Gabi, după aia poți să trag și eu o gură? Dă-mă și mie. Dă-mi mie restul. Haideți, mă, să facem și Hai noi că o poză. vă stăm ce dracu balonul. Ce dracu vrei să mai zic? Pune dracu. Deci, îmi place Maraciuca. Îmi place Maraciuca. Maraciuca. Gabi, ai șervețele? Gabi, dacă m-am prăjit. Stai mă, stai că Dacă m-am prăjit, nu contează că sunt fericit. Dacă te-ai prăjit, nu contează că ești fericit. Îmi place Maraciuca. Bă, tu ești un prost. Hai să facem poză toată clasa. Ne-am strâns toți acolo. Hai mă, Ionuț, Gata, mă? Gata, termină-te cu miștou.